Bună, aricilor, numele meu este Zen și vreau să vă urez tuturor bun venit pe canalul meu de YouTube. Ei bine, numele meu real, cred că vă dați seama, nu este Zen, ci Octavian. Am 14 ani și locuiesc în Piatra Neamț. Bine, nu în Piatra Neamț, undeva pe aproape, nu o să dau mai multe detalii. O să aflați cât de curând. Înainte de începe, vreau să îmi cer scuze, o să vorbesc puțin cam bâlbâit, asta din cauza că am puține emoții, pentru că acesta este primul meu vlog de pe acest canal. Cred că înțelegeți și voi chestia asta. Zic de pe acest canal că am mai văzut și alte canale care au fost failuri totale. Cum o să fie și asta de asemenea, pentru că nu cred că am șanse să întrec suma de 20 de abonați, cum am avut pe ultimul canal. Și vreau să-mi cer scuze pentru sunetele de mașini care se aud pe fundal, asta este din cauza că locuiesc pe strada principală, ceea ce înseamnă că vor trece mașini foarte des și se vor auzi în vlogurile mele. Cred că vă întrebați de ce mi-am ales numele de Zei. Bine, nu are legătură cu Zen din Lego Ninjago, ci așa mi-a plăcut mie numele ăsta Zen, mi s-a părut și mi se pare un nume chiar foarte mișto și am zis să-l folosesc drept pseudonim. Și îl folosesc drept pseudonim. Am vrut să mă apuc de YouTube de când aveam 12 ani, dar nu prea îmi permitea bugetul. Aveam un telefon destul de slab, nu filma cum trebuie. Nici acesta nu filmează cum trebuie, dar da. Vlogurile le filmez cu telefonul, mai exact cu acest telefon. Un telefon foarte bun din punctul meu de vedere, doar că trebuie să setez puțin calitatea video-audio. Dar o să fie ok. Acum filmez în spatele casei și e puțin cam nașpa pentru că stau pe o grămadă de pietre. Nu o să vă arăt pentru că e dezastru. Deci da. Sper să vă abonați și să-mi dați like-uri. A, da, și follow pe Instagram și pe TikTok. Vă las link-uri în descriere. Și pe grupul meu de Discord Lumea Aricilor, pentru că ați văzut că la început v-am botezat Arici, pentru că așa eram eu botezat când eram mic. Îmi zicea unchiul meu Ariciule, nu știu de ce. Poate că din cauza că aveam părul fluid mereu, dar da, asta este. Dacă vreți să știți ce o să fac în continuare pe acest canal de YouTube, ar fi bine să dați un subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificare de câte ori postez un videoclip nou. O să opresc aici acest episod și o să-mi fac noua mea formulă de outro. Pentru că a lovit foamea mea, o să închei acest videoclip. Dacă v-a plăcut, puteți dați un like. Dacă nu v-a plăcut, puteți dați un like. Dacă vreți să mă susțineți, puteți să dați un subscribe. Eu am fost Zen, v-am pupat, pa!